Bună din nou, sunt cu Anzi și în această seară vom vorbi despre un meci din Liga 2B, România 2B. Un meci destul de interesant pentru că se va disputa între ocupanta locului 2 și ocupanta locului 3 din acest moment. Adică CSM Râmnicu Vâlcea versus Fantastic Flashers. Avem aici reprezentanți de la fiecare dintre echipe. De la Flashers l-avem pe manager. Salut! Salut! Ești mai cunoscut ca Park 71, dacă nu mă înșel, nu așa? Nu știu cum sunt cunoscut. Stoica Mihai, tu ești? Ce poziție ocupi în echipă? Fundaș lateral. Cum? Fundaș lateral. Ok, și fratele tău Stoica Vlad? Capitan DCM. DCM. Adrian? Fundaș central, John Smith. CD-ul, numărul 13. Excelent. Și de la CSM Râmnicu Vâlcea l-avem pe manager Radu, care nu poate vorbi momentan, pe marele capitan Dani. Bună, Dani! Bună! Salut, băieți! Erase, bineînțeles, foarte cunoscut, super vedeta României în Suedia 1A. Bună, Erase! Da. Erase, tu ce faci în echipa asta? Ce poziție ai? Eu sunt omul cu capul. Ok. E mai nebun el. Și Piuliță, tu ce poziție ocupi? CD. CD. E bine, băieți. Meciul se va desfășura joi, din câte văd. Ocupanta locului 2 are mai multe puncte decât locul 3, în schimb mult mai puține goluri. De ce? De ce? Flashers, Park, spune, de ce? Chiar nu știu de ce ei au atât de puține goluri. Chiar am fost surprins la anumite meciuri când au câștigat cu 1-0, 2-0, puțin cu echipe de but. Nu știu. Probabil exersează tactici și nu dau multe goluri. Nu știu. Exersam pase mai mult decât goluri. De-aia îți spun eu. Asta voiai și tu să spui, Reis? Nu am jucat eu. Vei juca joi? Da. Nu o să lipsesc. Nu, dar mă dă Radu afară dacă nu vin și... Împotriva ocupantei locului întâi, cum v-ați descurcat până acum? Dani, cum s-a descurcat CSM? Păi, noi nu prea ne-am descurcat bine. Am luat bătaie cu 3-1, parcă nu mai știu minte. Am avut bot la început în echipă. 3-0 a fost. Ba, mergi. Și returul? Și acum mai trebuie să jucăm returul în etapa 21, parcă. Da, 21. Iar Flashes? Stoica, Mihai? Parcă am mâncat bătaie cu 1-0. Și returul? 1-0, a fost o greșeală de ieșire la offside. Returul luni. Da. Te auzim foarte slab, Cadze. Că așa se citește, cum se citește? La mine? Da. Și Vlad. Nu la tine, la ce de la el. Puteți să-i spuneți Melcului, că e același lucru. E Mihai. Mihai. E cam nebun, da. La mulți ani, Mersi frumos. Bună seara, în primul rând. Salut. Plăcere. Știu că nu veți recunoaște, dar totuși vă întreb probleme la prezență joi? Flasher nu. Flashers nu. La noi nu știm încă. Să nu vedem dacă se mai duc oamenii la meci. Nu bate apropo la mine și nu mă face să țip că sunt răgușit. Înainte să vorbim despre meciul în sine, trebuie să vă întreb, bineînțeles, ocupanta locului 1 va promova direct, dacă nu mă înșel, în Liga 1, iar cine termină pe locul 2 va merge la baraj. Vreți să mergeți în Liga 1? Hai să vă iau dintr-un capăt. Adrian. Din punctul de vedere, eu zic da. Nu știu, aici am avut 2 meciuri tari, într-adevăr le-am pierdut, dar nu ceva e un capăt de lume, însă sunt meciuri slabe, nu ai ce să înveți, sunt meciuri de boți unde pur și simplu arunci mingea în față, încerci o ieșire la offside. Deci e un da, eu aș vrea să merg. Acum o să vedem. Dani? Înveți să crești. Crești în Divizia 1, Radu. Lasă pe Radu să vorbească. Păi băieți de aici nu prea vor să promoveze. Și Băieți din de aici, câte am... adică de la Flashers, nu? De la noi, de la CSM. De la ce? Că nu avem atribute, că
chestii de-astea. Nici eu Sună să- nu cred că putem să facem față noi în Liga a doua, în Liga 1 acum. Nu crezi Eu- că o să vă plictisiți dacă mai rămâneți în Liga 2 totuși? Vedem până la sfârșitul campionatului. Dacă ne plictisim, promovăm. Dacă nu, Aha. Păi și tu ce faci, Dani, dacă promovezi? Joci cu două caractere în același timp? eu vin asistent aici după aia. Erezi tu? Ce faci, vrei? Nu, teoretic nu prea avem șanse. Să promovați sau să... Nu, în Liga 1 și preferăm să stăm aici, să mai creștem puțin, să ne mai închegăm ca echipă și după aceea o să fie mult mai ușor Liga 1. Părerea mea e, cum spuneam și mai devreme, când ați întrebat de diferența de goluri. La noi nu cred că e problemă neapărat de stats, să zic așa. E problemă că încă nu cunoaștem prea bine jocul și mă gândesc că mai degrabă rămânem aici, mai învățăm puțin pase și astea și nu dăm atâtea goluri cât au dat Flashers, dar promovăm în locul lor, așa, decât să mergem acolo să ne luăm goluri cu căruța și să nu facem nimic. Am și eu. Zi. Punctul meu de vedere mi se pare chiar puțin interesant, adică putem să promovăm sau putem să nu promovăm. Mie mi-e indiferent. Parc? Am multe de zis în legătură cu asta. Deci după un sezon în divizia 2B plus încă jumate din sezonul trecut, eu zic că am învățat destule. Plus că vă dau exemplu, Asalt, da? Dacă ar mai fi stat încă un an în 2B, ar fi fost la fel ca și noi. Deci asta însemna că nu promova nici anul trecut, nici anul ăsta când promova. Oricând există diferență între B și A. Eu zic să promovăm. Ok, Radu? Radu nu poate vorbi. Mihai? Răspuns. Părere că dacă se poate să se promoveze. Cum a spus, o să fie diferențe și mai bine mi-au experiență din divizia 1 decât să stau aici și să joc contra boților. Chiar dacă o să mănânc bătaie cu 5-0, 6, 11, nu contează. 20. O să... Nu ai cum. Deci 11 oameni în echipă, nu ai cum să iei 10 goluri. Deci sunt în stare să pun pariu. M-am uitat la meciuri, nu ai cum cu 11 oameni. Asaltul nu joacă cu 11 oameni. Deci cu 11 oameni în teren, nu cred că în 90 de minute are cum să-ți dea. Nu cred. Chiar m-am uitat la meciurile IMM-ului. Deci m-am uitat la o grămadă de meciuri ale IMM-ului. Într-adevăr că aveau șutul și golul, da? Totuși, trebuie să mai ajungă și acolo. Exact. Da, că s-au dus după aceea și că au plecat oamenii, asta e caracterul omului. Să și noi, dacă promova și 2-3 meciuri ți-o furi, cine rămâne și cine pleacă. Și până la urmă așa se cerne plete. De la noi rămân aproape toți. Sperăm că așa este. Vlad, spune-ne și tu o părere. Pe mine nu mă interesează și dacă promovăm, măcar să stăm acolo un sezon, ca să nu ne facem de râs ca Asalt sau... Totuși, CSM, voi se pare că nu prea vreți să promovați cineva. Așa. Scuze, eu. Nu prea vreți să promovați, dar sunteți totuși dispuși să le furați această posibilitate celor de la Flashers care își doresc să Normal. promoveze. De ce? No. Irezi, de ce? Păi într-un fel orgoliu. Cine ia locul 2 și noi hotărâm dacă vrem să promovăm sau nu. Și Dar nu totuși- lăsăm pe... Și oricum, noi avem 4 sau 5 jucători care au mai multe caractere și joacă și în divizia A. Și o să le fie mai greu să joace cu 2 caractere de data. Și dacă Așa e. promovăm, aceștia pot să fie forțați să aleagă, ori să joace la prima echipă, ori să joace Sigur o să revină echipa la asta. Dar având în vedere că niciuna dintre echipe nu a jucat returul cu ocupanta locului întâi, există totuși șanse să ajungeți să depășiți totuși Bucharest Blues. Credeți că aveți șanse să se întâmple acest lucru sau sunt prea puternici? Parc? La noi depinde de meciul dintre CSM și Bucarest. Noi trebuie să batem ambele meciuri joi și luni și pe urmă să așteptăm rezultate de la ei. Dani, crezi că aveți șanse? Scuze, nu eram atent. Bine, mare capitan. Ai șanse să bați Bucharest Blues? Eu cred că avem șanse. Dacă suntem toți om de la început și nu venim după 5-10 minute, venim. Dar nume,
avem șanse, dar așa, dacă avem un bot, nu contează unde e, nu avem șanse, nu avem nicio șansă. Uite, mă uit acum la cele două echipe. Flashers au chemistry mai mic, dar TTV mai mare, iar CSM are TTV mai mic și chemistry mai mare. Până acum 2 ore era egalitate, 93 la amândouă echipele. Dar ce s-a schimbat? Sunt jucători. Ne pregătiți surprize. Sunt curios ce jucători ați adus, chiar vreau să mă uit acum. SB-ul, parcă, numărul 18. Da, nu e pentru voi, e pentru Blues. Nu? Dar de ce nu e pentru ei? Nu va juca împotriva lor? Ba, va juca, dar nu e pentru ei.